Salutare! Bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. În acest videoclip o să fac review plus test la petardele Mamba 2 de la Enigma. Punem asta la o parte și haideți să vedem ce scrie pe spate. Bun. EK20T/SZA 1V/W526. Aici sunt informațiile mai importante. Categoria F3, anul de fabricație 2022. NEC 40 de grame pe toată cutia, sunt 20 în total, 2 grame pe bucată. Da. Are certificat european. Cam astea sunt, 2022. Și arată. Sunt calitative. Logo-ul aici. EK20T. Să vedem ce scrie și pe petardă. Fitel foarte bun. Uitați, gros. Cele de anul trecut erau cu catran. După părerea mea, au făcut o treabă senzațională să adauge fitil. De la Enigma. 2 grame pe bucată. Da, cam asta e. Vă las cu testul. Ceau! Asta chiar o rupt. Decât la un PS3. Forță!